Cornelia și Lucu Rândnic. Stați puțin, că acum am venit și eu. Stați așa puțin, păi dacă e show, să facem show. Doamnelor și domnilor, în scenă a apărut cel mai tânăr dirijor, Radu Dinescu. Cel mai tânăr dirijor de orchestră din România, alături de maestru Cristiano Brăjan. Acum zic așa, dă tonul cine vrea, dar eu tare aș vrea să văd dacă știu să tropotească și dirijorii. Nu se poate, Lucu, deci fii atent. Nu, că are nevastă din Maramureș, nu-i așa? Da. Păi și ce dacă, cu atât mai bine. Hai să vedem. Deci orchestra, vă rog frumos, același fragment. Eu fac Hai, Lucu, te rog, ia în fața aici pe amândoi. Hai să vedem ce iese. Orchestra și hai. Vă rog.